potrivit. Dacă te-ai plictisit, vină cu noi să afli unul nou. E Ban Show, dar și o glumă bună. Te ajunge o săptămână și aștept din nou să spui așa. E Ban Show, e locul potrivit. Dacă te-ai plictisit, vină cu noi să afli unul nou. E Ban Show, dar și o glumă bună. Te ajunge o săptămână și aștept din nou să spui așa. Doamnelor și domnilor, Nadine și Cabral vă prezintă Ban Show! Toată lumea a venit, oltenii, blonde și un polițist. E momentul să ne distrăm, hai să dansăm. Muzica e cea care te face să trăiești. Viața e un show cu bancuri zeci. Avem vedete pe măsură, în cap de masă stă chiar bulă. E Ban Show, e locul potrivit. Dacă te-ai plictisit, vină cu noi să afli unul nou. E Ban Show, dar și o glumă bună. Te ajunge o săptămână și aștept din nou să spui așa. E Ban Show, e locul potrivit. Dacă te-ai plictisit, vină cu noi să afli unul nou. E Ban Show, dar și o glumă bună. Te ajunge o săptămână și aștept din nou să spui așa. E Ban Show. Ban Show! Uite, Nadine, ți-am adus oglinda pe care mi-ai cerut. Oglindă, oglinjoară, cine este cea mai frumoasă din țară? Nadine, a început emisiunea. Știu, dar nu e un concurs de frumusețe? Este un concurs de bancuri. Dar eu auzim ceva despre femei. Da, în această seară vom încerca să aflăm dacă femeile chiar vorbesc mai mult decât bărbații. Aha, am înțeles în sfârșit, eu am tăcut. Nadine, nu exagera, emisiunea de-abia a început. Nadine? Ok, Ciprian, dă-ne o mână de ajutor, te rog frumos. Ajută-ne. Ciprian! Doamnelor și domnilor, începe Ban Show! Să intre în scenă Andreea Alexandru din Suceava, 21 de ani, ce student. Ion cu Maria se căsătoresc. Ziua anunții, toată lumea. Plic de lidum baloc dohenda, plic de lidum baloc dohenda. Maria abătută, merge la măsa. Bă, mamă, știi, am călcat pe bec, nu mai sunt fată mare, Ion nu știe. Fata, mami, n-am ce să-ți faci. Mergi, vezi, știi unde e carnea pentru sarmale? Iei un pic de pieliță de acolo, o introduci, rezolvi tu cumva. Zici și făcut, merge, faci așa, noapte, seara anunții. Hâța, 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 hâța. Ion la un moment dat: ce, Ioane, te îndoiești cumva că nu aș fi fată virgină? Că te-aș fi înșelat? Nu înțeleg, dar ce caută stampila abatorului acolo? Și acum o superbă glumeță de Galați, Doina Coșeru. Dumnezeu îl trimite pe Sfântul Petru pe pământ. Adun toate femeile măritate de pe fața pământului la oaltă. Zi și făcut. Acum spune-le să facă un pas înainte toate care și-au înșelat bărbații. Grup. Rămâne o singură femeie în spate. Doamne, uite, mai este o femeie cinstită pe fața pământului. Merită să se bucure de toate bunătățile raiului. La care Dumnezeu: Petre, stai liniștit, du-te și împinge de la spate, că asta e surdă și n-aude. Vopsește mașini în culori splendide, Laurențiu Varcaș, din Râșnă. Vladimir Putin, Iliescu și cu Clinton. Să vorbesc ei care își cunosc țara din elicopter și fiecare să spună câți proști au în țară. Merge, ajunge deasupra Americii. Și America mare, zice, cam 35.000 de proști. Bă, stai bine, bă! Merge, ajunge deasupra Rusia, dar mai mică, zice, cam 30.000 de proști. Ajunge deasupra României, zice, aici e țara mea, zice Iliescu. Zice, tu câți proști ai? Zice, niciunul, nu se poate, zice, cum niciunul, zice, eu 35.000 de proști, ăsta 30.000 de proști, tu niciunul, nu se poate, zice, așa ceva. Băi, oameni buni, zice, coborâți unde vreți voi, zice, primul om ce-l întâlniți în cale, îi puneți o întrebare, îl întrebați ceva despre ce vă voi. Ajunge ăsta, vede din elicopter un pietec așa de câmpie, cu un cioban cu oile acolo. Se duce ăștia acolo, zice,
chiar ciobanul să scărpina în cap fără să-și dea jos căciula din cap într-o veselie, așa. Zice, auzi, mă, ciobenie, zice, nu te supăra. Cum te poți scărpina, mă, ta, cu căciula jos, fără să-și dai căciula jos în cap? Da, mă, ta, când te scarpi în infuz, îți dai pantalonii jos? Cu numărul 4 în concurs în Băcăuan într-o super primăvară, Stanciu Gherghe. Doamna Popescu se întoarce de la servici, intră în hol, o întâmpină Gigel, copilul de 5-6 ani. Bună, dragul meu, ce ați făcut astăzi? Tăticul unde-i? Este în cameră, mămica, doarme, citește, nu știu ce face. Tu, mămica, să spun ceva. Spune, dragule, care e situația? Astăzi o veni Năsica și nu mi-a adus nimica Năsica. S-a dus la tăticul în cameră și tăticul a scos... Liniște, te rog frumos să spui asta la masă. Pregătește, doamna Popescu, masa, vine Popescu, vine Gigel la masă, Popescu mai să-i cadă capul în farfurie. La un moment dat, doamna Popescu pe sub masă. Zi. Mămica, să spun ceva. Spune, dragule, spune, foarte îmbuhnată. Astăzi o venit Năsica la noi și nu mi-a adus nimic, nici măcar o ciocolățică. Dar s-a dus la tăticul în cameră, a scos tăticul cu culețul și a făcut ce ți-a făcut matanenea Costică acum o săptămână când era tăticul plecat la pescuit. Din Sălaj vine direct la Bang Show Simion Ielciu. O cucoană faină, dar faină de tot se prezintă la doctor. Doctore, ce mă fac? Sunt înnebunită, doctore, ajută-mă. Ce să-ți ajut, cucoană? Ce să-ți fac? Păi știi, doctore, am un apetit sexual nebun, domne, nebunesc, nu mai pot, și pe stradă și acasă, peste tot, nu mai știu ce să fac. Cucoană, mărită-te, și să... Bă, sunt, doctore, sunt măritată, sunt bine la serviciu, săracul năcăjit, obosit, se așează în pat, o mai iau dată de 2 ori, cât poate și el, săracul, înțeleg. Și adorme și rămân nebunită, mă uit în tavan, ochii în tavan. Hormonii, pornesc hormonii, dau din picioare ca pe bicicletă, doctore, mă învârt, uite așa mă învârt, sunt înnebunită. Hai de mine, cuca. Ia-ți un amant, am, doctore, am și amant. Ce să fac, mă duc la ăsta și ăsta e obosit, vine de la serviciu, mă duc la el o dată de 2 ori, adorme și ăsta. Și iar hormonii, iar bicicleta, iar mă pornește. Ce să mă fac, doctor? Mai ia-ți cucoană un amant. Am, doctor, îl am și pe al doilea. Îl am. Mă spăl, mă frășesc, mă aranjez, mă duc la ăsta. Vine și asta obosit la serviciu, după 2 ore și asta dorme. Iar hormoni, iar bici, doctore, sunt înnebunită, ce mă... Aoleu, cucoană, mai ia-ți una, am, doctore, l-am și pe al treilea. Ăsta-i schimb cu 3 săracul, vine o dată, poate. Cum termină tura, doarme iar înnebunită. Vai de mine, cucoană, dar matale, ești bolnav? Da, doctore, sunt bolnav, scrie aici pe certificat că-s bolnavă, toată lumea zice că-s curvă. Al 6-lea concurent este un clujan de 47 de ani, Radu Mărgineanu. La birtuțul din pădure, iepurașul barman, apare leul. Mă, băiatul, dă-mi și mie, te rog, un whisky, că mă duc la femei, știi? Cum să nu, boierul? Poftiți whisky-ul. Apare ursul. Băiețaș, un coniac curvazie, știi? Mă duc la femei. Cum să nu, domnul, poftiți? Într-un sfârșit apare și măgarul. Dă și mie, te rog, 50 de rachiu, știi? Mă duc la femei. Păi, mă, măgarul, a fost conul leu, a băut whisky. A fost conul ursul, a băut coniac. Și câte 100, tu vii cu 50 de mililitri? Ce, bă, băiat, numai cât să-mi sticlească ochii, ce-mi trebuie am. Justiția are frumusețile ei. Neculai Mihailă, din Brașov. Concurs de medici. Medici deștepți, medici citiți, chirurgi din toate punctele de vedere, vine medicul japonez. Și, dom'le, la vila noastră pe care o avem la Tokyo, acolo pe care am făcut-o noi, și scările care coboară așa, vin în jos și sunt prevăzute cu niște, așa, grilaje metalice, dacă se poate spune, ascuțite. Și mama mea, care are 80 de ani, bătrână fiind, împiedicându-se în kimono, a venit cu ochiul exact într-un ochi din ăla. Cum, domnule, să vină mamă la 80 de ani și dumneata ce ai făcut ca medic? Păi ce am operat-o, ce puteam să-i fac? Și, domnule, ce am pus un ochi de sticlă. Dom'le, cum să-i pui ochi de sticlă? Aceeași culoare? Da, dom'le, aceeași culoare. Și vede? Dom'le, vede mai bine cu ochiul de sticlă decât cu ălalt. Dom'le, ce ciudată operație ai făcut, dumneata. Chiar e real? Hai, dom'le, să poate, ce dracu, sunt medic, nu? Bun, vine medicul român. Dom'le, ce la noi în Brașov, la Biserica Neagră,
Era un organist, un tânăr organist, un fenomen nemaipomenit văzut omul. Dom'le, dar ce făcea omul? Dom'le, ce să fac? Cânta la org, aia. Și enoriașul, în momentul în care intra în biserică, numai auzindu-l deja era aproape de Hristos. Și, dom'le, ce într-o zi se grăbea, omul trebuia să meargă la un interviu și cum este la Modarom acolo un trafic extraordinar de mare, omul s-a grăbit, a trecut printre mașini. Acum, dracu știe dacă cineva i-a pus piedică sau s-a împiedicat. Cert e că a venit așa cu mâinile în față. Bine, dom'le, și ce legătură are? Păi are, că în momentul ăla a trecut o mașină și haș peste mâinile lui și a retezat degetele. Vai, și l-ai operat? Dom'le, ce să mai operez la degetele alea? Că numai oasele ieșeau afară, nu se mai putea. Și ce ai făcut, domn? Dom'le, ce i-am pus în loc la degete niște țâțe de vaci. Cum, dom'le, țâțe de vaci? Da, dom'le, țâțe de vaci, ați auzit foarte bine. Și? Păi și? Asta e. Dom'le, mai cântă la org. A, nu mai poate, că-s micuțe, sunt mărunte, dar acum face mecanică fină, ceasornicărie. Și la 3-4 ore mai mulge și câte 1 kg de lapte. Pizza, spaghete și bancuri, Mihai Năstase. Lae Piscanu vine din Craiova și este deprins cu minunile oltencelor. Bucureșteanul Dumitru Segărceanu știe că ce-i frumos are nevoie de o reclamă bună. Un tip intră la medic în cabinet. Ce te supără? Domn doctor, zi-mă, omule, ce te supără? Picioarele? Nu. Zi-mă, omule, că mai așteaptă alți pacienți afară, nu avem timp. Bărbățea, da, domnul doctor. Hai, mă, zi, scoate, hai să văd. Scoate bărbățeaua aia, doctor, o mână. Asta e, bă, ce prăpădită, mă. Mă, câți ani ai, mă? 44. Nu se poate. În clipa aia sună telefonul. Alo, da. Iar ședință, domnule director, știți? Păi am avut ieri ședință, domn doctor, vrei ca ridica, domn doctor, toată ziua, păi se poate. Da, bine, o să vin, da, sigur, repede, da. Spune receptorul jos, tu ce mai vrei, mă, ce mai... Un pupic, domn doctor. Penultimul concurent, Petronel Tugaliuc, vine de la Pașcan cu frumusețile lungi Siretului, direct la Bank Show. Un soldat vine în permisie și bea și el ca omul un păhărel, nu știu ce, și se duce la un gard să-și facă nevoile. Cum stătea el acolo, vine o băbuță. Soldatele, uite la mine, sunt bătrână. M-aș simți mai tânăre cu 10 ani. Lasă-mă să pun mâna pe un... O uzi de-al tău, știi? Mă duce de un gol, dar cum să pui mâna pe... Soldatele, uite la mine, sunt bătrână. Lasă-mă să pun mâna. Cu 10 ani m-aș simți mai tânăr. Hai, mă, pune mâna, poftim, pune mâna. Soldatele, lasă-mă să pun și mâna și pe celălalt, că cu 20 de ani m-aș simți mai tânăr. Hai, mă, tu și-ai pus mâna pe unul, ți ajungi, ce te pui pe amândouă? Cu 20 de ani m-aș simți mai tânăr, crede-mă. Hai, pune mâna și... Dici te piși la gardul meu, Ce frumoasă e viața de soldat, mai ales atunci când ești ofițer. Sorin Barzari din București, la Bank Show. Ședința de trageri internaționale făcute într-un stat, mai puțin contează, din NATO. Participă militari americani, japonezi și somalezi. Americanii montează tunul, foc, cade, binoclu, cât? 6.000 de metri. Bravo, domne, armament dumneavoastră, NATO. Japonezii montează și ei tunul, foc, binoclu, cât, domne? 3.000 de metri. Bune, bine, ție. La revedere, din păcate, de la domnul Stanciu Gheorghe. De la domnul Simon Nelciu. Și de la domnul Radu Mărgineanu. Cu ceilalți 9 vom sta de vorbă puțin mai târziu în cadrul concursului nostru. Nu uitați, avem de dat 50 de milioane de lei.
2 ore. 2 ore non-stop. Mă rog, poate 3. Și ce ai vorbit atât? Nu mi-amintesc, știu doar că atunci când am închis telefonul mai aveam atâtea de spus. Eu vreau să vă spun că acum este rândul invitaților noștri să ne spună câte un banc. Frumusețea este, cum știm, avantajul tinereții și feminității. O cântăreață superbă dintr-o trupă tânără și frumoasă. Delia de la NND. Am voie, nu? Bună seara, bună seara. Un tip evident nervos așa și cu mișcare se duce la psiholog, dom'le, nu știu ce, sunt nervos în ultima vreme, nu mai place nevasta, nu, la servici nu mă mai înțeleg, nu, stați să vă consult. Îl consult, omul se uită, am o întrebare personală, îi zice doctorul. Vă rog, dom'le, vă masturbați? Da, dom'le, să nu mai faceți când nebuniți. Am înțeles. Rețeta e o prescrie, luați medicamentele astea și vă întoarceți după o săptămână. Se întoarce după o săptămână, omul relaxat. Este foarte bine, ați urmat rețeta, da? Foarte. Acum să vă mai întreb, treaba aia o mai faceți? Nu, dom'le, îl plătesc pe unul să-mi facă el, să nebunească el. În noapte mă trezesc, cu luna de pe cer vorbesc. Andra! Și că prin orașul Roma alerga unul noaptea cu mașina. Dom'le, dar alerga tare, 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 tare de tot. La un moment dat îl observă un echipaj de poliție. După el, poliția accelera, el accelera mai tare. Poliția accelera, el accelera mai tare. La un moment dat ăștia anunță, dom'le, trebuie să-l încolțim. Au apărut alții și după un colț, într-adevăr, îl opresc vreo 3 mașini ale poliției. Dă-te jos, ce cu dumneata? Cu cât ai mers? Cred că am mers cu 180. Ba, ai mers cu 220. Da, recunosc că am mers cu 200. Unde alergai, dom'le, în halul ăsta? Păi mi s-a întâmplat ceva. Dom'le, carnetul de conducere și o amendă serioasă. Dar șeful lor zice, uitați, dom'le, eu ies acum din tură, mai am o oră, sunt dispus să-l iert, să-i dau carnetul înapoi și să nu-l amendez dacă îmi spune ceva plauzibil, un motiv pentru care eu să-l iert. Spune, pentru ce ai alergat în halul ăsta? Dom'le, spune, nu, te rog, grăbește-te. Păi, dom'le, zice, pe mine m-a părăsit nevasta. Dar asta nu este un motiv. Domnilor, nu înțelegeți că pe mine m-a părăsit nevasta? Dom'le, eu pentru asta nu pot să-ți dau carnetul înapoi și să nu te amendez. Dom'le, m-a părăsit nevasta de 2 săptămâni. Da, și? Am crezut că ați găsit-o și alergați după mine să mi-o aduceți înapoi. Andrei Alexandru din Suceava, din Galați vine la Bang Show Doina Coșeru, iar în Râșnov, Laurențiu Farcaș. Bună seara! Haideți, curaj puțin mai în față. Sunteți cea mai curajoasă, am văzut. Relativ. Relativ. Ce faceți la Bang Show? Ce Am căutați venit aici? să mă fac de râs eu în fața oamenilor. Am înțeles. Și dumneavoastră? Eu am venit să demonstrez lumii că moldovenii știu să se facă de râs. Știu. Ați venit să le faceți de râs. Nu pe ele, să râdă toată lumea. Să râdă toată lumea, dar de dânsele. Toată lumea, așa și de mine, totodată. Am înțeles. Bine, dacă am început. Dar de ce să râdă dumneavoastră? Păi n-am eu față ca să râdeți de mine? Trei vânători pe patul de spital povesteau fiecare cum s-a făcut că au ajuns acolo. Unul, mâna în gips, altul și mâna și piciorul, celălalt bandajat complet. Păi primul, eu într-o dimineață m-am trezit, am luat o sticlă de vodcă, pușca în spate, m-am dus în pădure. În pădure trag vodka, văd o gaură mare, fac ochesc, trag, iese lupul, nu-l împuș mortal, mi-a sfârșit mâna și iată că sunt aici. Vine al doilea. Păi eu am făcut aproximativ la fel. Pușca în spate, vodka, merg în pădure, văd o gaură mai mare și fac iese ursul, ochesc, trag, nu l-am împușcat mortal, vine și mâna și piciorul meu sfârșit. Vine al treilea. Păi m-am trezit într-o dimineață, mi-am luat pușca în spate, 3 sticle de vodcă cu mine și merg în pădure. Mai trag o sticlă de vodcă, văd o gaură mai mică și fac
iese iepurașul, ochesc, trag, jupoi blana, pun pe spate, mai departe. Mai departe, mai trag o sticlă de vodcă, văd o gaură și mai mare, ochesc, trag, iese vulpea, o împușc, iau blana, pe spate, tira. Merg, mai trag o sticlă de vodcă și merg mai departe și văd o gaură și mai mare. Și fac și el și eu și el și uite așa m-a călcat trenul. Câștigat cele 50 de milioane de lei. Frumusețea focului viu și a ardorii hispanice se îmbină în aparițiile lui. Fuego! Se aud în zare zeci de chitare, se aud cum cântă vesele, se aud chitările. Cu siguranță Fuego a încins spiritele concurenților din grupa a doua, runda a doua, Ciprian! Să intre în scenă Neculai Mihailă din Brașov, din București, Mihai Năstase și de la Craiova vine direct la Bani Show, Nicolae Piscanu. 3 bărbați. Bună seara! Hotărâți și relaxați sau liniștiți? Parțial. Ce înseamnă asta? Semipareză. Ați votat. Ne luăm la revedere de la Neculai Mihailă. Mihai Năstase și Nicolae Piscanu merg mai departe în concursul nostru. Au încă o șansă să câștige cele 50 de milioane de lei. Nadine, tu cât ai vorbit la debutul tău? Deloc. Cum așa? Nu pot să cred. Dar este adevărat, aveam foarte multe emoții. Aha, deci emoțiile au fost de vină. În cazul meu, da. Dar să vedem ce ne spun invitații. Hai să vedem. Hai. Delia a debutat într-un clip publicitar pentru promovarea informatizării în școli. Așa? Să și mă uitam la tele și când am văzut că încep tele, n-am văzut o bâlbă așa de când sunt, m-am ridicat în picioare și am început ca la fotbal. Hai, Rodico! Zi, Rodico! Hai, Rodico! Iar eu nu știam la ce, că poate mi-a transmis Vicky treaba asta. Eu gândindu-mă, așa în aparat și uitându-mă la mine că nu mă pot opri din tele. Cata Vitescu a debutat în Machinal cu rol principal. Încă de pe atunci a convins și publicul, dar și regizorii care au distribuit-o ulterior. Așa e. Da, aș putea spune că la Teatrul Național am debutat cu acest rol. Dar debutul... Ce experiența asta a început de undeva? Când ai debutat? Mă simt groaznic între voi doi, în primul rând. Așa constat că am încetat să mai cresc de foarte multă vreme, nu la vârsta obișnuită. Da, cam așa, cam așa. La radio, la Iohan, la o... Ok, facem așa. Foarte bine. La o emisiune, unde se discuta, evident, subiectul omniprezent. Vorbește femeia mai mult decât bărbatul și Nadine a luat o poziție foarte feministă și a spus și a început să zică ei, și noi eram ca niște soacre acolo. Da? Să râzi în hohote. Ne ajută cei ce concurează pentru grupa a treia din runda a doua. Ciprian! Avem acum băncoși frumoși, Dumitru Segărceanu din București, din Bașcan, Petronel Tucaliuc și Sorin Barzani din București. Și atât pe cei trei. Ce faceți? La fel de bine, nu? Toată lumea face bine seara asta. Păi dacă nu ești mort, faci bine. Am înțeles. Și ce este asta? Un italian mort. Faceți bani, faceți un italian mort. Că unul viu face așa. A? Cine mai are, că pe mine m-a iertat Dumnezeu. De ce anume, de italieni? Nu, că peste 40. Italieni, gata? Nu, români. Dânsul știe. Cât aveți, parcă? 41, spuneți. Da. Trecuți. Un reporter de la un mare cotidian se duce într-un stat în Uzbekistan să ia un interviu unui sătean. Ea spune, ai putea să-mi povestești și mie un eveniment mai fericit din viața ta? Da, ea spune. Într-o zi, capra mea s-a rătăcit prin munți. Ne-am adunat toți sătenii la mine acasă, am băut vodcă
Apoi am plecat în munți, am căutat-o, am găsit-o, am adus acasă, am făcut cu toții sex cu ea. Pe urmă eram băut vodcă. Ua, ce scârbos, măi, zoofilie să faci, dau un culo, da. Mă, zi, băi, ești în stare să spui o zi așa mai fericită a vieții tale? Da, ia zi. Într-o zi, soția unui sătean s-a rățit prin munți. Ne-am adunat cu toții la el acasă, am băut vodcă, apoi am plecat în munți, am căutat-o, am găsit-o, am adus-o acasă, am făcut tot sex cu ea și pe urmă am băut vodcă. Ua, ce scârbos, bă, nu se poate, bă, cu tine nu se poate, bă, de așa. Bă, dar o zi tristă a vieții tale poți să-mi povestești, bă, ești capabil? Da. Ia zi. Într-o zi m-am rătăcit prin munți. Doi prieteni voiau să bea și ei ceva, dar buzunarele erau goale. Ce spune unul? Mă, bani de un cremvuș mai am eu. Îl cumpărăm. Eu îl bag în pantaloni. Mergem, consumăm. Când vedem că deja e de dus, eu scot cremvușul, tu te așezi în genunchi. Te joci cu el așa, îi faci o... Ăștia o să le vii greață, scări, bă, măgărilor, ieșiți afară, bă, aici v-ați găsit, nu vi rușine, bă, căutați-vă alt loc, bă. Și tot așa facem, mergem, mâncăm, bem bine, le țin o figura, o crișmă, 2, 3, 4, tot așa, un șut în fund și beau, mâncau bine, ăsta cu cremvuștiu, ăsta, așa, pe la 8-a crișmă, ăsta care stătea săracul în genunchi, se chinuia mai mult, îl dureau, bă, așa mă dor genunchii, și așa-ți de amețit de cap, dar ăsta care purta cremvuștiu, mie îmi spui, cum? Eu de pe la 4-a crișmă mi-am pierdut și cremvuștul. Oră de instrucție de front, într-o cazarmă, într-un câmp deschis, pe timp de toamnă. Bineînțeles, în companie și bulă. Capitanul, dă-i, fă-i dreapta, dă-i, front în față, dă-i în stânga, dă-i în dreapta. Toți executau bula al meu. Lasă-l, băi, ce băi... Capitanul îl vede. Soldat bulă, ordonați! Executăm, lasă șeful că merge. Da? Aviație la jos, înălțime. Ăștia toți, pe jos, bula al meu drept. Băi, bulă, tu n-ai auzit comanda? Am auzit-o, șef. Păi și acum ce faci? Mă ascund cât un arbore. Da? Unde vezi tu, mă, copac? Păi dumneavoastră unde vedeți aviația la jos înălțime? Gata cu vorba, a venit momentul votului. Haideți să vedem cine rămâne și cine merge mai departe.